Dragi supuși, ascultați-mă! Astăzi vă voi povesti cum a început regalitatea în lume. La început, oamenii trăiau în triburi și fiecare trib avea un lider. Cel mai curajos sau mai înțelept, uneori era cel care făcea focul cel mai bine. Dar încet oamenii au început să creadă că liderul nu era doar om, ci alesul zeilor, intermediar între oameni și divinitate. Așa s-a născut ideea regelui. Protector, judecător și simbol al ordinii. Monarhic vine din grecescul monos, unu, și archein, a conduce. În orașele agricole, oamenii au vrut ordine, așa că liderul temporar a devenit conducător ereditar. Dacă nu, haosul ar fi domnit. În Egipt, faraonul era considerat fiul zeului Ra. În Mesopotamia, regele era reprezentantul zeilor pe pământ. Cine încerca să cucerească tronul, se certa cu divinitatea. În China antică, împărații erau fiii cerului, legitimați de armonia cu cosmosul. Regele nu era doar simbol, era judecător, legiuitor, comandant, militar și preot. Trebuia să protejeze poporul, să stabilească reguli și să comunice cu zeii. Fără asta, ordinea se destrăma. Pe măsură ce civilizațiile s-au dezvoltat, monarhia a devenit formă principală de guvernare. În Europa medievală, regele era considerat ales de Dumnezeu, iar puterea sa era justificată prin dreptul divin. În Asia, domnitorii erau văzuți ca mediatori între oameni și cosmos, iar în Africa, triburile îl venerau pe rege ca pe o figură sacră. În epoca modernă, monarhia s-a transformat treptat. În puterea absolută a regelui a fost limitată de constituții și parlamente, dar rolul simbolic al monarhului, unitatea națională și continuitatea statului a rămas esențial. Astfel, de la faraoni și împărați până la regi contemporani, ideea monarhiei a evoluat de la sacralitate la reprezentativitate. Eu decid direcția orașului, organizez adunările și gestionez problemele. Dacă cineva spune regele s-a înșelat, poate are dreptate, dar tot eu decid. Pe vremea regalității, regele era conducătorul suprem. Toată puterea era în mâinile lui. Conducea statul, făcea legile, comanda armata și îndeplinea roluri religioase. El nu era doar un lider politic, ci și un simbol al ordinii. Regele decidea pentru popor, organiza viața orașului și avea autoritate absolută. În Roma, de exemplu, Romulus a creat senatul și a pus bazele conducerii, iar ceilalți regi au continuat să întărească statul. Regele era și izvorul legilor. Cuvântul lui avea valoare de lege. Numai Pompilius a introdus reguli religioase și sărbători, iar Servius Tullius a împărțit cetățenii pe clase și a oferit mai multă importanță oamenilor de rând. Ca lider militar, regele conducea ostile în războaie. Romulus și Tullus Hostilius au purtat lupte pentru a apăra Roma, iar Ancus Marcius a întemeiat portul Ostia, deschizând orașul spre mare. Dar regele avea și un rol religios. Era considerat alesul zeilor, aducea jertfe și cerea binecuvântarea divină înainte de orice acțiune importantă. Poporul îl vedea ca pe o legătură dintre oameni și zei, dar și altele. În unele regate, regele era și judecător suprem, garantând dreptatea și echilibrul între clasele sociale. El proteja supușii și impunea pedepse celor care trădau ordinea statului. Pe lângă funcția de guvernare, regele patrona cultura și religia, susținea construcția templelor, a palatelor și organiza festivaluri dedicate zeilor. În perioada medievală, regele devenea liantul între nobil și popor. Prin autoritatea lui, el menținea pacea și se asigura că fiecare clasă își îndeplinea datoriile. În epoca modernă, monarhul s-a transformat în simbol al unității statului, pierzând treptat puterea executivă, dar păstrând
prestigiul moral și reprezentativ. Acum să vorbim despre simbolurile regalității. Puterea nu stă doar în sabii sau armate, ci și în simboluri regale cum ar fi coroana, sceptru, mantia, tronul. Să vorbim despre coroană. Cel mai cunoscut simbol al monarhiei, realizată din aur și împodobită cu pietre prețioase. Coroana reprezintă suveranitatea și autoritatea supremă a regelui. Este purtată la încoronarea și la ceremonii solemne. Curiozitate! Coroana de oțel a României, purtată de Carol I în 1881, a fost făcută din oțelul turnurilor turcești, simbol al independenței naționale. Sceptrul și globul. Sceptrul este toiagul puterii regale, simbol al conducerii și al dreptății. Globul, peste care se află o cruce, arată dominația creștină asupra lumii. Ambele sunt oferite regelui la încoronare ca semn al autorității sale. Tronul. Scaunul de domnie bogat decorat simbolizează locul puterii și al judecății. Acolo, regele își exercită autoritatea și rostește decizii. Este folosit la audiente, deschideri solemne și încoronări. Mantia regală, veșmânt lung din catifea și blană de hermină decorat cu aur și însemne heraldice, simbolizează demnitatea, puritatea și măreția regală. Este purtată doar la momente solemne. Ceremonia de încoronare, momentul care marchează începutul domniei, include procesul solemn, jurământul regelui, ungerea cu ulei sfințit, primirea simbolurilor puterii, așezarea coroanei pe cap și întronarea. Totul se încheie cu o slujbă de mulțumire și aclamația poporului. În plus, fiecare regat avea simboluri proprii, blazoane, sigilii, steaguri și inele regale. Acestea erau semne ale identității și suveranității naționale. Ceremoniile publice, paradele și însemnele heraldice transmiteau mesajul continuității și sacralității monarhiei. Chiar și astăzi, multe dintre aceste simboluri sunt păstrate în tradiția monarhiilor constituționale, ca parte a patrimoniului istoric și cultural. În vremurile îndepărtate ale regalității romane, între anii 753 și 509 înaintea lui Hristos, Roma era condusă de un rege, rexul cel care deținea cea mai înaltă putere politică, religioasă și juridică. Familia regală se afla în centrul vieții statului, iar regele era privit cu admirație aproape sacră. Se credea că el fusese ales pe zei pentru a guverna cetatea, iar voința lui părea o prelungire a voinței divine. Regele nu era doar conducătorul poporului, ci și comandantul armatei, judecătorul suprem și marele preot al cultelor publice. Soția sa, regina, deținea un loc de cinste în societate. Ea nu se implica în treburile politice, însă avea atribuții religioase și un rol simbolic important. Prin alianțele pe care le întreținea și prin educația oferită moștenitorilor, contribuia la prestigiul dinastiei. Totuși, Roma nu era o monarhie ereditară. Puterea nu se transmitea automat de la tată la fiu. Atunci când un rege murea, tronul rămânea gol, iar statul intra într-o perioadă numită interregn. În acest timp, senatul numea un interrex, un magistrat provizoriu care conducea temporar și avea misiunea de a organiza alegerea noului monarh. Procesul era complex. Noul rege era propus de senat, dar ales de poporul roman, adunat în comisiile curiate. După alegere, senatul trebuia să-i ofere aprobarea formală, iar ceremonia religioasă, numită lex curiată de imperio, îi conferea dreptul de a conduce imperiul, puterea supremă asupra Romei. Așa se împleteau într-un echilibru delicat voința zeilor, autoritatea aristocrației și acordul poporului. De-a lungul celor 7 regi legendari, de la Romulus, întemeietorul cetății, până la Tarquinius Superbus, ultimul rege, succesiunea la tron s-a schimbat mereu. Uneori a contat originea etnică, ca în trecerile de la Romulus la Numa Pompilius. Alteori,
putere personală sau sprijinul militar a decis soarta Romei. Lipsa unei reguli clare de moștenire a dus în cele din urmă la tensiuni între regi și aristocrație. Aceste neînțelegeri aveau să culmineze cu alungarea ultimului rege și cu nașterea unei noi epoci, Republica Romană, în anul 509 înaintea lui Hristos, când poporul Romei a hotărât să-și aleagă singuri conducătorii. În alte regate, familia regală avea un rol esențial în menținerea alianțelor politice și în consolidarea puterii dinastice. Prin căsătorii strategice, monarhiile legau relațiile între regate, evitând războaiele. Copiii regali erau educați pentru a conduce, iar reginele, adesea foarte influente, participau indirect la deciziile de stat. Palatul regal devenea centrul vieții culturale. Deși tema noastră se referă la regalitatea, ca perioadă istorică, am ales să ilustrăm printr-o scenetă o viziune a noastră asupra monarhiei. Am vrut să arătăm că, deși formele de conducere s-au schimbat, spiritul regalității, respectul pentru tradiție, credința și unitatea a rămas prezent până astăzi. Maria ta, poporul s-a adunat așa cum ne-ați poruncit. S-au adunat aici în fața bisericii ca să se roage pentru pace. Bine ați venit, fiicele acestui pământ. Aici unde lemnul vechii biserici poartă rugăciunile. Ne amintim că puterea fără credință este pustie. Coroana de pe cap nu valorează nimic dacă inima nu se supune lui Dumnezeu. Maria ta, poporul are nevoie de speranță. Zilele sunt grele, iar poporul crede că ai uitat de ei. Spune-ne, cum poate o regină să fie aproape de cei simpli? În ascultare și dreptate, un conducător nu trăiește prin sine, dar prin poporul care l-a ridicat. Dacă eu port coroană, e doar să adun lumină în jurul ei, nu să o țin doar pentru mine. Se spune că înainte regii aducea jertfe și se rugau înainte de a porni la război. Credeți că Dumnezeu încă veghează asupra regilor și a poporului? Da, fiică, atât timp cât poporul se roagă și inima reginei e curată, binecuvântarea există. Domnia nu se măsoară în aur, ci prin faptele făcute cu credință. Maria ta, noi nu avem bogății, dar avem iubire și credință pentru țară. Nu e de ajuns. Da, căci o țară se sprijină pe oameni buni, nu pe ziduri. Așa cum stă dreaptă această biserică de 100 de ani, așa dăinuiește și un popor care nu-și uită sufletul. Maria ta, spune-ne un cuvânt de încheiere să-l ducem în casele noastre. Fiecare din voi face parte din acest regat. Când voi vă rugați, și eu mă rog. Când voi iertați, și eu mă întăresc. Căci adevărata bunătate nu constă în aur, ci în bunătate. Locația aleasă, Biserica de Lemn, subliniază legătura dintre spiritualitate și puterea monarhiei, un simbol prezent în istoria tuturor regatelor lumii. Relația dintre regi și supuși. Epoca regalității la Roma, din 753 până în 509 înaintea lui Hristos, reprezintă perioada în care Roma era condusă de regi, așa numiții rex. Existau instituții precum senatul și comisia cureata, iar societatea era împărțită între patricieni și plebei. Regele era ales pe viață de comisia cureata, cu aprobarea senatului și cu rol religios a probelor divine, încărcat de semnificație. Această alegere combina autoritatea politică cu voința divină, deoarece romanii considerau că zeii se implicau direct în stabilirea conducătorilor. De aceea,
Fiecare alegere regală era precedată de ceremonii religioase și interpretări de semne cerești, auspicii. În plus, regele trebuia să păstreze echilibrul între nobelime și popor, între tradiție și inovație, pentru a asigura stabilitatea statului. Regele. Drepturile regelui erau puterea militară, conducerea armatei, declararea războiului și pacea, în cooperare cu adunările poporului. Funcție judiciară supremă avea regele. Regele era judecătorul suprem în disputele majore, avea ultimul cuvânt în problemele importante de justiție. Religia. Regele și marele preot Pontifex Maximum, intermediar între zeii Romei și popor. Interpretarea semnelor divine, auspiciile, era esențială pentru legitimarea deciziilor. Puterea administrativă și executivă. Guvernarea și organizarea orașului, administrarea resurselor statului, reprezentarea externă, obligațiile și limitările regelui, respectarea tradițiilor și obiceiurilor, mos maiorum, deciziile regelui trebuiau compatibile cu tradițiile. Regele nu era un dictator absolut. Consultarea senatului. Senatul avea rol consultativ, era implicat în decizii importante, mai ales militare și religioase. Aprobarea de către Comisia Cureată pentru unele decizii, de exemplu, alegerea regelui, confirmarea unor acțiuni majore. Astfel, autoritatea regelui era mare, dar nu nelimitată. Regele trebuia să respecte echilibrul între forțele sociale, să asculte sfatul bătrânilor din senat și să se asigure că zeii aprobă acțiunile sale. În plus, el era responsabil pentru prosperitatea cetății, dacă recoltele eșuau sau dezastrele loveau Roma. Vina era adesea pusă pe neglijența religioasă a regelui. Printre obligațiile supușilor se enumeră serviciul militar. Supușii care erau cetățeni apți militari trebuiau să participe la apărarea Romei. Respect față de rege și instituții. Obediență în ceea ce privește hotărârile regelui, senatului și adunărilor. Contribuții și taxe. Cu reforma lui Servius Tullius apare un sistem de impozitare, tribut legat de avere. Printre drepturile acestora se enumera participarea la viața politică. În principal, patricienii aveau drepturi în comisii, exemplu cum ar fi Comisia Cureata. Drepturi judiciare. Supușii puteau primi justiție. Regele sau alți magistrați trebuiau să judece litigiile. Protecția legii sau a tradiției. Deși drepturile nu erau egale pentru toți, plebeii aveau inițial restricții, existau norme obștești și religioase care guvernau relațiile sociale. În timp, participarea supușilor a evoluat. De la o simplă supunere în fața autorității, cetățenii romani au început să-și revendice dreptul la opinie în chestiuni publice. Apariția comisiilor centuriate a oferit plebeilor un început de reprezentare. Astfel, relația dintre rege și popor a devenit mai echilibrată, bazată pe respect reciproc, nu doar pe frică sau tradiție. Diferențele sociale dintre patricieni și plebei. Patricienii aveau toate drepturile politice inițiale, acces la funcții, la senat, la comisii. Plebeii erau excluși din multe din acestea la început. Reforma lui Servius Tullius a introdus criteriul averii pentru participarea la structuri militare sau politice. Astfel, plebeii au căpătat treptat acces la Comisia Centuriata. Această reformă a deschis calea către o societate mai dinamică. În locul sângelui nobil, averea și meritele personale începeau să o conteze mai mult. De aceea se va naște peste secole ideea că egalitatea este în fața legii.
Alexandru cel Mare a viețuit între 356 până în 323 înaintea lui Hristos. A fost rege al Macedoniei și unul dintre cei mai mari cuceritori din istorie. A extins imperiul său din Grecia până în India, creând primul mare imperiu universal al antichității. A răspândit cultura elenistică, amestecând tradiții grecești cu cele orientale. O mică curiozitate este că nu a pierdut niciodată o bătălie. A murit misterios la doar 32 de ani, lăsând un imperiu uriaș, dar instabil. Ludovic al XIV-lea, 1638 până în 1715. Supranumit Regele Soare, a fost monarhul absolutist al Franței timp de 72 de ani. A centralizat puterea și a transformat Franța într-o mare putere europeană. A construit celebrul palat de la Versailles, simbol al fastului regal și al absolutismului. Curiozitate este că a avut o pasiune pentru teatru și chiar a jucat în spectacole la curte. Regina Victoria a trăit din 1819 până în 1901. A fost regina a Marii Britanii și împărăteasă a Indiei, dominând timp de 63 de ani, perioada domniei sale numită epoca victoriană. A fost marcată de Revoluția Industrială, expansiunea colonială și puterea globală a Imperiului Britanic. Carol cel Mare, 742-814, a fost regele francilor și primul împărat al Sfântului Imperiu Roman. A întărit creștinismul în Europa și a sprijinit renașterea culturală, așa numită renașterea carolingiană. Ecaterina cea Mare a trăit din 1729 până în 1796. Împărăteasa a Rusiei, considerată una dintre cele mai ilustre figuri feminine ale monarhiei universale. A modernizat statul rus, a extins teritoriile și a sprijinit cultura și arta. Curiozitate: deși de origine germană, a devenit una dintre cele mai iubite țarine ale Rusiei. Elizabeta I a Angliei, 1533-1603, cunoscută ca Regina Fecioară, a domnit peste o epocă de aur a Angliei, cu mari descoperiri geografice, înflorire culturală. A învins armata spaniolă în 1588, marcând începutul puterii maritime engleze. Curiozitate: nu s-a căsătorit niciodată, preferând să fie mireasa regatului. Toate aceste figuri istorice au rămas în memoria colectivă pentru modul în care au transformat statele lor în simboluri ale puterii, fie prin cuceriri, fie prin cultură și inovație politică. Pe lângă aceste personalități, alte figuri precum Ramses al II-lea în Egipt, Solomon în Israel sau Akbar cel Mare în India au influențat profund ideea de regalitate universală. Fiecare a marcat o epocă prin viziunea sa despre conducere, prin reforme și prin dorința de a uni popoarele sub o singură autoritate. Astfel, monarhia nu a fost doar o formă de guvernare, ci și o expresie a ambiției umane de a atinge perfecțiunea în putere, ordine și măreție. Regalitatea distinge mai multe mituri și realități. Printre acestea se enumără următoarele mituri. Roma a fost fondată într-o singură zi de Romulus. Adevărul este că orașul s-a format treptat, prin unirea mai multor sate și triburi din zonă. Toți regii Romei erau tirani cruzi. Adevărul spune că numai Pompilius a fost un rege pașnic care a pus bazele religiei și legilor romane. Puterea regală era absolută, fără limite. Adevărul este că regele era limitat de tradiții, mos maiorum, consulta senatul și avea nevoie de aprobarea comisiei curiate. Toți regii au fost aleși prin sânge nobil. Adevărul este că uneori alegerea depindea de sprijin militar, popular sau de experiență, nu doar de naștere. Că regina era doar o prezență decorativă. Adevărul este că femeile regale influențau cultura, religia și alianțele politice, fiind esențiale pentru prestigiul și stabilitatea dinastiei. Că trupele romane erau întotdeauna formate doar din bărbați nobili. Adevărul, de fapt, e că cetățenii erau împărțiți în clase și toți bărbații apți participau la apărarea Romei, inclusiv plebeii. Regalitatea înseamnă doar cuceriri și războaie,
este de fapt că multe domnii au fost pașnice, punând accent pe legi, religie, cultură și organizare socială. Curiozități. Știai că în Roma antică regele nu purta o coroană de aur, ci una din frunze de stejar, cunoscută drept coroană civică. Aceasta era oferită celui care salva viața unui cetățean roman, iar în cazul regelui simboliza protecția asupra întregului popor. Abia mai târziu, în monarhiile medievale, coroanele din metale prețioase au devenit simboluri ale puterii. Știi că mantia regală purpurie era considerată un semn al autorității divine și nu putea fi purtată de oricine. În Roma, doar regele avea dreptul să poarte tunica purpurie, iar încălcarea acestei reguli era pedepsită sever. În Evul Mediu, culoarea purpurie era obținută dintr-o specie rară de scoică marină, iar un singur gram de vopsea costa mai mult decât greutatea sa în aur. De aceea, hainele regale nu erau doar o podoabă, ci și un semn al sacrificiului și al respectului față de tradiție. Știai că momentul încoronării era considerat o legătură directă între Dumnezeu și conducător. Ungerea cu ulei sfânt venea din tradițiile biblice, fiind inspirate de încoronarea regilor Israelului, precum Saul și David. În alte vremuri, reginele erau protectoare ale artelor, educației și religiei. Ele finanțau pictori și poeți, construcția de biserici, chiar și în Roma antică, femeile nobile participau la ceremoniile sacre, purtând veșminte albe, semn al purității și al protecției divine asupra orașului. Știai că Regina Maria a României a fost una dintre cele mai iubite suverane europene, pentru că a combinat eleganța regală cu apropierea de popor. La încoronarea din 1922 a purtat o coroană inspirată din tradițiile românești, iar ceremonia s-a ținut în aer liber, ca semn al unității dintre tron, biserică și națiune. De atunci, imaginea reginei a devenit un simbol al curajului și al credinței, amintind de legătura străveche dintre regalitate și spiritualitate. Știai că în multe biserici vechi, regii erau pictați cu aureolă, asemenea sfinților. Aceasta nu era o exagerare, ci o expresie a credinței că domnitorul este ales de Dumnezeu, să aducă ordine și lumină. Unele icoane vechi din Moldova și țara românească îl înfățișează pe voievozi cu coroană și sabie, rugându-se pentru popor, un semn că autoritatea politică și cea religioasă se uneau într-o singură credință, acea a binelui comun. Așa e. Mergi. Dați un salut. Da, dăm tot. Hai. Maria ta, poporul s-a adunat așa cum nu știu că... Maria ta, oamenii... Maria ta, oamenii au nevoie de... Maria... Bombonica. Se spune... Credeți că Dumnezeu încă veghează și... Hai. Mai afară! Afară! Maria ta, noi nu avem Nu, noi venim spre regină. La biserică ne întoarcem, nu? Nu! Детка, ты куда ежишь?